Așa un pic de reveneală, dragilor. Calitate 1080p. Dragilor, transport excepțional. Poliția ne-a făcut din mână. Salutăm Poliția Română cu tot respectul. Dăm prioritate la trecere, nu? De pietoni. Trebuie să fim indulgenți și cu cei de la școală.
speriem pe la micu. Unde pune mai bine? Blochez mașinile alea sau pe stânga? Și ajuns țară! Ciusi!